Podcastul Pe Bune e prezentat de Unicredit Bank, o companie care investește în susținerea comunităților locale în care activează și e alături de antreprenorii care vor să-și transforme ideile în afaceri. Că trebuia să le demonstrez ăstora că sunt rocker, că pot, că am, că nu știu ce. A fost o catastrofă, adică a fost îngrozitor de greu. Eu nu știam cum să vorbesc cu publicul, adică era prima oară când trebuia să fac chestia asta. A trebuit să mă expun pentru a-mi prezenta muzica, știi? Sunt Andreea Vrabi și ascultați Pe Bune, un podcast sincer, cu oameni creativi, despre cum au ajuns cine sunt și întrebările pe care și le pun. Adrian Despot și-a făcut debutul în muzică în 1994, la Școala Vedetelor, o emisiune de divertisment și prima emisiune de talente din țară, care a transformat un grup de tineri în vedete peste noapte. Tot în timpul Școlii Vedetelor a început să compună, pentru că nu se regăsea în piesele pe care le cântau. Faima pe care a dobândit-o brusc atunci l-a luat pe nepregătite și nu a știut cum să o proceseze, așa că în 1996 a renunțat la ea și a luat-o de la capăt cu o formație de rock, Vița de Vie. Spune că mult timp a fost un artist timid, cu multe ziduri ridicate în jurul lui care să-l protejeze și că abia târziu a scăpat de inhibiții, în momentul în care a ajuns să se cunoască ca om și a făcut pace cu el însuși, dându-și seama că nu trebuie să demonstreze nimănui nimic. Pentru Adrian, muzica nu trebuie să fie despre perfecțiune, ci trebuie să te simți bine făcând-o, astfel încât să transmiți emoție celui care o ascultă. Și ca să rămână motivat, după 25 de ani de muzică, se întoarce întotdeauna la momentul zero, în liceu. Când să cânte la chitară, la el în cameră, era toată terapia de care avea nevoie. Salut, Adrian! Mă bucur tare mult că ai acceptat invitația mea. Hei, bună, Andreea, cu plăcere. Scuze pentru zgomotele din jur, dar se repară acoperișul. La mine acasă se mai troznește, se mai izbește. E în regulă, la mine se vor auzi ambulanțe tot timpul, chiar avem sunet de fundal. Ok. Am aici un citat din tine, dintr-un profil din DOR, care spune așa: toate barierele care ți se pun îți deschid alte orizonturi și te fac să gândești sub presiune, iar gânditul sub presiune este foarte neconvențional și foarte deschizător. Și e ceva ce spuneai atunci despre Vocea României, dar mă întrebam și cât de mult a funcționat acum în timpul pandemiei, adică dacă simți că presiunea într-un fel v-a făcut să vă gândiți la soluții creative la care poate altfel nu v-ați fi gândit, sau dacă a fost vreo decizie pe care ați luat-o pentru muzica voastră care a devenit brusc mult mai clar. Știi cum funcționează presiunea în cazul nostru? Like a motherfucker, adică am ajuns aproape cumva să fiu dependent de presiune pentru a-mi stimula creativitatea. O să zic de unde a început totul. De unde a început totul într-un mod așa cumva programatic, știi? Pentru că, teoretic, dacă întrebi un artist cum se înțelege cu presiunea, o să-ți spună că foarte prost. Dar presiunea funcționează bine pe niște minți deja formate și pe niște minți deja călite, la care riscul de eșec este foarte mic prin prisma obișnuinței și a profesionalismului. La mine lucrurile au început cumva așa, am început să funcționez bine sub presiune după colectiv. După colectiv, niște prieteni mi-au făcut cadou câteva ședințe cu un coach. Era prima oară când mă întâlneam cu un coach, nu știam exact ce face coachul, care e diferența între coach și psiholog și așa mai departe. Discutând cu el despre mine, m-am pus să-i fac să scriu pe foaie de hârtie lucrurile care sunt importante pentru mine, știi? Și le-am înșiruit acolo. Familie, muzică, prieteni,
părinți, să zic așa, extrapolându-i din familie cumva, știi? După care am făcut niște coloane, cum era relația cu ei acum 10 ani, cum este relația cu ei în prezent, cum văd relația cu ei peste 10 ani. La muzică, ajungând la muzică, acum 10 ani eram, să zic așa, foarte efervescent, în prezent eram destul de pasiv și peste 10 ani nu aveam niciun fel de previziune pentru că eram foarte cumva dezamăgit de mine, dezamăgit din cauza productivității mele care era foarte scăzută, adică eram frustrat că nu făceam suficient de multă muzică. Mi-a intrat mie la un moment dat în cap vrăbiuța asta că Dumnezeu m-a pus pe pământ să fac muzică, adică e evident că ăsta este rolul meu și că eu, în loc să fac muzică, as in day by day, tot o dădeam cotită. Ba că azi mi-e foame, ba că azi n-am inspirație, ba că m-aș duce afară, ba că hai că beau o bere, ba că nu știu ce, tot așa un procrastinator din asta. Tot timpul amânam. Acasă creștea folderul cu demo-uri, adică aveam, nu știu, cred că aveam deja vreo 70 de demo-uri, dar de fiecare dată când luam un demo, dacă nu mi-ieșea din prima ceva, l-abandonam acolo și piesa nu se mai... Și atunci i-am spus, Petre, uite, asta e frustrarea mea legată de muzică, că nu am randament. Și el a zis, păi câte piese crezi că ai putea să faci pe zi, pe lună, pe an? Și am stat și m-am gândit, zic, cred că aș putea să fac o piesă pe lună. Și atunci a zis, bine, în căsuța aia cu peste 10 ani sau pe viitor scrie chestia asta. Am plecat de la ședința cu el și în câteva zile m-am mobilizat. Și am făcut următoarea chestie. Am avut nevoie de un deadline ca să pot să lucrez, pentru că dacă n-ai niciun deadline, atunci nu te presează nimeni și lucrezi așa cumva în van. Și asta în felul următor, Vița de Vie împlina 20 de ani. În 2016, în fiecare lună, pe 20 ale lunii, pentru că împlineam 20 de ani, la ora 20, pentru că împlineam 20 de ani, subscriberii mailing listului nostru primeau un single nou de pe viitorul album. Pe 20 ale lunii noi livram către fani o piesă, iar pe 21 intram în studio și începeam să lucrăm la următorul single. Ele nu existau. Și noi, practic, de 6 luni am livrat în fiecare lună câte o piesă. Chestia asta a rezolvat toți paraziții mentali, toate barierele pe care ni le impunem singuri. Pentru că nu mai permiteam să nu stau la birou să lucrez. Nu mai permiteam răsfățul ăla de artist, știi? Bă, astăzi parcă n-am inspirație. Nu intra azi. Mi-e sete. Stai puțin. Hai că nu mă apuc acum, mă duc să beau un pahar cu apă și mă întorc după aia. Știi? Toate prostiile astea. Știam că trebuie să stau la birou, să scriu, să compun, pentru că câteva săptămâni piesa trebuie să fie gata, compusă, produsă, înregistrată și așa mai departe. Și am reușit să fac chestia asta. Există, într-adevăr, riscul să ratezi, știi? De exemplu, pentru melodia Fiarelor, venea luna, venea ziua și noi nu aveam piesa, știi? Reușisem să înregistrăm niște strofe, o piesă avea oarecare formă, eu făcusem un refren, dar efectiv nu puteam să găsesc niciun fel de linie melodică pentru voce. Și mai aveam o săptămână, trebuia să o terminăm. Ce facem? Că sunt în pană. Și atunci ce am făcut? Am pus pe internet melodia așa cum era, cu refrenul tras de mine, am pus melodia la dispoziție pentru fani. Guys, asta este melodia, fiecare poate să o ia acasă, vă downloadați, vă compuneți versuri pentru strofă și linie melodică, vă înregistrați cu telefonul, ne trimiteți demo-urile, noi ascultăm și cine ne place cel mai tare, îl aducem în București și înregistrează piesa cu noi în studio. Au fost vreo 760 ceva de genul ăsta de download-uri și de demo-uri primite. N-am putut să alegem un singur om, am ales 2 oameni, pe Dani și pe Alex. Ne-am întâlnit în studio și am înregistrat părțile. Am făcut și un mic documentar despre chestia asta și și-a apărut piesa. Da, cam așa funcționez eu sub presiune. Și acum, perioada asta pandemică, tot așa m-a făcut, am realizat care sunt posibilitățile și, practic, industria trebuie reinventată, industria de concerte. Și încerc cu fiecare concert pe care îl facem să reinventăm chestia asta. Vechile obiceiuri, vechile metehne ale artiștilor trebuie lăsate deoparte în curte și îngropate. Poate că asta poate să fie privită și ca pe o provocare a perioadei astea. Teoretic, fiecare perioadă de criză a produs din punct de vedere creativ niște idei fantastice, știi? Și artiștii dacă s-ar plânge mai puțin și ar încerca să găsească ieșiri
din această criză le-ar fi mult mai bine. Mi-e greu să spun asta pentru că nimeni nu-și dorește o pandemie, dar criza poate să, nu știu, aducă un suflu nou și să te scoată din rutină. Adică mi s-a întâmplat asta cu podcastul și, nu știu, cred că se întâmplă de obicei când faci ceva de foarte mult timp, să intri într-un soi de rutină, faci doar lucrurile pe care le știi. Da. Și mă întrebam dacă erați și voi parțial acolo sau... Noi ne luptăm, noi suntem o gașcă, oamenii ne știu pe noi așa, cântăm bine, suntem, să zic așa, faimoși sau ce căcat suntem. Noi suntem o gașcă foarte atipică, pentru că noi vorbim foarte mult între noi și preocupările noastre sunt preocupări care țin de dezvoltare atât personală cât și muzicală. Știi? Tot timpul discuțiile noastre sunt foarte interesante, dar sunt discuții de oameni maturi, știi? Sunt discuții de oameni maturi și foarte aplicați și, mă rog, cu permanenta intenție de a evolua, atât din punct de vedere uman, cât și din punct de vedere muzical. Și atunci, ședințele pe care le-am avut imediat în pandemie, pe Zoom și așa mai departe, fiecare trăgea cu arcul în sus cât putea de tare, adică se puneau pe masă cele mai nebunești idei și după aia vedeam ce putem să facem cu ele, pe care din ele putem să le aplicăm. Am intuit că lucrurile o să se mute în online. Am cumpărat un site, concerteonline.ro, ceva de genul ăsta. Am făcut tot felul de nebunii. Bine, multe din ele intră în marea găleată cu idei vița de vie care nu s-au făcut niciodată, știi? Dar suntem o formație extrem de creativă și am început să devenim creativi de nevoie, pentru că am intuit că, sau am realizat că, cum zic, oamenii au nevoie de alt fel de evenimente sau de alt fel de prezentări, de alt fel de a-ți face treaba și de a lua contactul cu muzica. Începând cu 84... În general. În general, da. Începând cu 84-85, muzica nu moare niciodată, am început să dezmembrăm live melodiile noastre în sesiunile de studio, adică track-ul de tobe, track-ul de chitară, track-ul de bas, track-ul de voce și așa mai departe. Am pus toate track-urile la dispoziție pe net, fiecare putea să și le ia acasă, să se joace cu ele, să le remixeze, să facă ce dorește. Dar chestia asta pe care am făcut-o abia acum e derivată dintr-un alt proiect mai al nostru, mai vechi, care se numește Bucătăria Vița de Vie, care din păcate nu s-a mai făcut. Eram cumva frustrați că la fani muzica noastră nu ajunge decât în forma ei finală, de master. Și ei nu știu de unde a plecat povestea, de la cum a sunat demo-ul ăla și cum s-a transformat toată piesa că a ajuns aici. E o muncă colosală, știi, pentru fiecare piesă. Poate unii sunt mai talentați și le iese din prima, dar nouă ne iese foarte greu și stăm foarte mult pe piese ca să ne iasă așa. Atunci Bucătăria Vița de Vie era un site pe care tu intrai, era o combinație între o bucătărie și o sală de repetiții, totul desenat, cratițe, oale, amplificatoare de chitară, instrumente și așa mai departe, un șoricel într-un colțișor și tu te duceai cu mouse-ul pe imaginile alea. În mijlocul paginii era un cuptor, ok? Tu te duceai cu mouse-ul pe toate imaginile alea și unele dintre ele se mișcau, erau active. Dacă dădeai click pe ele, în spatele lor era un demo. Un demo așa cum era el la noi în calculator sau în telefon. Unele demo-uri erau trase cu vocea de la repetiții, cu telefonul, altele, mă rog, whatever, știi? Adică demo-ul sună ca toate visele sună demo-uri. Și tu stăteai și ascultai acolo și demo-ul care îți plăcea cel mai tare, făceai drag and drop și îl puneai în cuptor. După o perioadă de, nu știu, vreo 10 zile, 2 săptămâni, noi ne uitam în cuptorul ăla, vedeam care este cel mai băgat în cuptor demo și ziceam, guys, voi ați ales borcanul cu prune, ok? Ne dați o lună și într-o lună noi ne apucăm să facem piesa asta. Și pe cuptor apărea un timer de 30 de zile, știi? Din când în când, în cuptor, fanii primeau câte un mail și în cuptor apărea partitura de bas, partitura de chitară. Apăreau așa ușor, ușor pe măsură ce noi le făceam. Urmând ca în ultima zi, la ora fix, nu știu cât, bla bla bla, dădeai click pe cuptor, cuptorul se deschidea și ăla era single-ul. Asta e o idee care în continuare mi se pare foarte tare. De ce a picat ideea? De ce nu mai a picat că cele mai multe idei mișto nu se fac. Noi ne ocupăm de tot
ce ține partea organizatorică, partea muzicală și partea asta creativă, știi? Am întâlnit cu niște guys cu calculatoare, cu soft, cu site, care era destul de complicat de făcut. Lucrurile au fost destul de, le-am adâncit, ne-am tot dus, ok, bugete, dar la un moment dat nu putem să le facem pe toate. Ne lipsește departamentul ăsta de project management, cred că se cheamă. Adică mie mi-ar plăcea noi să venim cu ideea, uite, vrem să facem asta și cineva să o aplice, știi, să o pună în practică. Da, chestia asta ne ține vii și am constatat că în măsura în care ne place să facem muzică, să creăm idei muzicale, idei pe care să le punem în muzică, în aceeași măsură și aceeași satisfacție o avem în momentul în care creația nu are neapărat conotații muzicale. Creația este ghidată, dacă vrei, către prezentarea muzicii noastre, știi? Satisfacția e aceeași. Pentru că ai spus mai devreme că e foarte multă muncă în spatele fiecarei piese și există imaginea asta romantică a artistului, mai ales a muzicianului, care trebuie doar să fie mânat de pasiune, duce o viață boemă și nu există conceptul de muncă în general. Mă întrebam, când simți tu pentru tine că e greu să faci muzică? Nu în sensul că, nu vreau să fac asta, sau nu știu, că e un job care nu-mi place, ci în sensul că, uite, acum e muncă, acum e greu. Eu sunt un caz fericit, sau sunt unul dintre cazurile fericite, în care pasiunea mea, de mic copil, pentru muzică, pasiunea mea a devenit meserie. Oricât de greu ar fi, nu simt greutatea lucrului, pentru că la bază este o pasiune. Adică, din păcate, cumva așa, tot sistemul ăsta social în care trăim, cu oameni care fac o școală, după aia fac o altă facultate și nu ajung niciodată să lucreze pe subiectul facultății pe care au terminat-o și au alte joburi și sunt angajați și o goană din asta teribilă după bani. Toți alergă după bani ca nebunii, ca la 40-45 de ani să aibă o revelație din asta, să-și dea seama că am fost un bou, toată viața am alergat după bani și sunt total nefericit, am bani, dar sunt ca un câine de nefericit. Și oamenii fac downshifting sau cum la naiba se cheamă chestia asta și abandonează joburile și pleacă, 3 luni în Delta și stau singuri cu ei să se regăsească. E sfatul pe care îl dau și eu copiilor mei. I don't care care este pasiunea voastră. Găsiți-vă pasiunea, oricare ar fi ea, și faceți din ea o meserie, pentru că altfel o să fiți total nefericiți în viață. Și atunci, ca să revin la întrebarea ta, nu mi-e niciodată greu. Adică oricât de greu ar fi, iubesc fiecare fucking second din ce fac, fiecare take, fiecare greșeală. Am ajuns să nu mai cred în greșeli, adică dacă te uiți la ultimele filmulețe din astea pe care le pun eu pe net cântând la chitară sau la pian și așa mai departe, e plin de greșeli acolo. But I don't give a fuck, adică muzica nu trebuie să fie despre perfecțiune. Muzica trebuie să fie despre feel good și vreau să văd un om care crede în ce face acolo și simte fiecare notă greșită sau bună, știi? Vreau să văd, lipsește bucuria din oameni și vreau să o văd. Da, mi-e greu, dacă vrei, mi-este greu doar în momentul în care mă cantonez în niște idei. Mie mi-au intrat foarte multe vrăbiuțe în cap. Una dintre ele zice că nu îmi place să fac muzică făcută. Adică nu-mi place să mă repet. Tot timpul încerc să fac lucruri noi. Dacă formula de chitară, în cel mai multe cazuri o melodie la noi pleacă de la o formulă de chitară. Dacă formula aia de chitară este o formulă comună și auzită și nu are nimic special, o abandonez, nu mă interesează. Vreau să învăț să cânt altfel la chitară, altfel decât se cântă la chitară. Și la orice facem noi din punct de vedere muzical. Îmi plac lucrurile altfel. Cu cât o idee este mai tâmpită și mai nebună, cu atât mai mult vreau să fac pe aia. Cu cât o idee este mai comună și mai banală, oricât de potențial succes ar avea, I don't care. Ce este foarte important în cazul nostru la Vița de Vie este că avem în jur o echipă de tehnicieni profesioniști cu care practic am crescut și că știm că în momentul în care ne suim pe scenă, everything is under control și nimic rău nu se poate întâmpla și orice prostie s-ar întâmpla, orice chestie tehnică s-ar întâmpla, nu e niciun fel de tragedie, adică putem să râdem de chestia asta, știi? Deci ne-am eliberat de spaima eșecului.
nu cred în eșec. Și în momentul în care nu crezi în eșec, el fuge de tine. Pentru că eșecul vrea să trăiască într-un om slab. Eșecul are nevoie de spaimă, de tot felul de angoase. El nu stă, cum nu cred nici în spirite, știi? Așa când eram mic, eram căcat pe mine, dormeam noaptea, visam numai spirite, vine, mă mănâncă dragonul, vârcolacul. Până ziua în care mi-a zis, din toți copiii de pe pământul ăsta, chiar pe mine, azi, la mine vine vârcolacul azi la mine, ia mai dă-l în masa de vârcolac. Și am început să nu mai cred în ei și nu mai există, știi? Cam asta e relația mea cu eșecul. Nu există eșec, nimic din ce fac, nu... Bine, atât timp cât încă am capul pe umeri, știi? Că, la un moment dat e posibil să vână o vârstă la care să nu mai am discernământ ce înseamnă eșec. Deci e foarte important să te înconjori de oameni în care ai încredere, de profesioniști, știi? Cum suntem cel puțin noi în Vița, știu oricând că orice se întâmplă, îl am pe Cezar lângă mine, pe Ciupa, pe Pupe, pe Miții, pe Tinerețe și așa mai departe, care pot ei să preia treaba asta și să o ducă mai departe. Iar știi ce am ales să fac plecând de la studioul nostru audio? Noi din 2002 avem un studio audio unde, ne producem singuri albumele și producem și alte trupe. Undeva prin 2005, bine, producând trupe de rock, îți dai seama, studioul e mai mult așa un hobby, că nu produce income. Dar undeva prin 2005 am început să lucrăm pentru televiziune și lucram pentru o emisiune de televiziune la Antena 1, munceam de dimineața până seara și câștigam foarte mulți bani. Și am făcut chestia asta, nu știu, vreo 2 sau 3 ani, până în momentul în care eu cu Pupe am zis stop, nu putem să mai facem lucrul ăsta. Adică era din nou, înțelegerea pe care o aveam cu Padre. Ăsta ne-a trimis aici să cântăm, să compunem și noi ce facem? Producții de televiziune? Adică, știi, când o să ne întâlnim pe Norișor, tu ești băiatul ăla, eu te-am trimis pe pământ să cânti, tu ce ai făcut? Păi știi că am avut nevoie de bani și m-am apucat să fac o emisiune de folclor la televizor, că, sau publicitate, știi? Și am zis, stop, nu, gata, nu o să mai avem bani, fuck that, o să ne descurcăm, adică nu... Și la studio am ales să facem doar proiectele care ne plac. Deci doar proiectele care ne plac. Și dacă sunt trupe care nu au bani, știi, lucrăm gratuit. Satisfacția pe care o avem atunci când lucrăm la un proiect care ne place este atât de mare, satisfacția sufletească, încât este aproape jignitor să cer și bani, știi, pe satisfacția aia. Iar chestia asta am extrapolat-o și în viața mea, nu fac decât proiectele care îmi plac. Mie mi-a foarte puțin să aleg să fac un proiect. În 2 secunde ți-am răspuns, pentru că am învățat să mă bazez pe instinctul meu, avem mintea de foarte multe ori îți joacă feste și dacă stai să asculți Vița de Vii o să vezi că în foarte multe piese apare conflictul ăsta între minte și suflet. Eu aleg cu sufletul și aleg instantaneu, adică primul instinct ăla care îmi vine, merg întotdeauna pe el și te mulțumesc lui Dumnezeu, nu m-am înșelat de foarte multe ori de când fac chestia asta. Și atunci, în momentul în care faci doar lucrurile pe care tu le accepti, asta mi se pare deja, nu știu, maxim de răsfăț, așa, de good life. Podcastul Pe Bune e prezentat de Unicredit Bank, o companie care investește în proiecte care aduc schimbare. Acum 12 ani, Unicredit Bank a început să sprijine comunitatea creativă românească. Astăzi, continuă să ajute și să inspire oameni și inițiative cu impact pozitiv în comunitățile în care activează. De la programul Teach for Romania, care sprijină tineri să devină lideri în educație, până la Academia Minților Creative, care oferă antreprenorilor toate informațiile de care au nevoie pentru a-și pune în aplicare ideile de afaceri. Unicredit Bank, banca pentru lucrurile care contează. Fie că faci curat sau speli farfuriile adunate peste zi, sau ai chef de câteva exerciții fizice, sunt multe activități pe care le faci în casă și în timpul cărora ai putea asculta podcasturile tale preferate. De ce să nu ai o experiență de ascultare perfectă cu noile căști Galaxy Buds Plus? Se conectează wireless la telefon, poți să le controlezi prin atingere și folosesc ultima tehnologie astfel încât sunetul să fie cât mai clar. În plus, pentru că au un microfon incorporat, le poți folosi pentru conferințe video, iar bateria ține până la 11 ore de utilizare continuă. Încearcă Galaxy Buds Plus și lasă-te purtat prin zi de cele mai bune povești audio. Pentru că spui că acum iei decizii instinctiv într-un fel,
Dacă a fost un moment până la care n-ai făcut asta și ai simțit că ai greșit și nu știu dacă ai vreo experiență memorabilă de atunci când ai decis mai mult cu mintea și n-a fost decizia corectă. Și ce spuneai despre eșec, la fel, dacă până într-o perioadă sau într-un punct, un an sau un album sau nu știu, din nou, dacă e un moment cheie, dacă până în momentul ăla ți era teamă de eșec. Relația mea cu eșecul este una foarte densă, să zic așa. Provin dintr-o familie cu venituri medii înspre joase, adică ai mei, tata a fost un kind of a genius, așa, adică toată casa era plină cu tot felul de diplome din astea, cu invenții de ale lui, dar el n-a avut niciodată spirit antreprenorial, știi? Iar mama e profesoară. Eu, în momentul în care am ajuns la școala vedetelor 1994, aveam 76, 86, 18 ani, să zicem, eram rupt în cur. Cum? Eram rupt în cur la propriu pentru că eram rocker. Rockerii pe vremea aia purtau niște pantaloni strâmți. Eu aveam o pereche care de atâta purtat se rupeau între picioare și atunci luam materiale, știi că pe vremea Ceaușescu nu se aruncau, adică dacă aveai o haină proastă, nu aruncai, o păstrai că mai luai bucățele din ea să scârpești hainele bune. Și blugii mei erau efectiv cârpiți între picioare, că era singura pereche de blugi. Adică, na, din postura asta am ajuns de 94 cu școala vedetelor, care a fost un fenomen din asta la TVR, am început să câștig bani. În culmea gloriei cu școala vedetelor am abandonat chestia asta pentru că eram total nemulțumit și neîmplinit și nu-mi plăcea ce făceam. Am renunțat la tot, la faimă și la bani și m-am dus în underground și am început-o de la zero cu o trupă nouă, Vița de Vie. Cu Vița de Vie a fost foarte greu la început. După aia a fost bine cu Vița de Vie. După aia am apărut iar la televizor, iar am câștigat bani. După aia iar n-am mai apărut la televizor, iar n-am mai câștigat bani. A fost în viața mea, a fost de foarte multe ori, și sus și jos. Prima oară când cazi de sus, jos, e nașpa. A doua oară e mai puțin nașpa, a treia oară e și mai puțin nașpa și de a patra, a cincea oară deja constați un pattern din asta. La un moment dat îmi plăcea, știi cum luam eu pulsul? De exemplu, când oamenii mă recunoșteau pe stradă, ziceau, uite-l pe Edi de la ProTV. Edi era un dansator la ProTV. Da, îl știu. Așa. În momentul în care oamenii ziceau, uite-l pe Edi de la ProTV arătându-mă pe mine, știam că mi-e bine. Știi? Bă, bune, adică așa, când oamenii nu mă recunoșteau pe stradă, cred că ar trebui să fac ceva, că uite, și așa mai departe. Trecând prin înlănțuirea asta de sus-jos, la un moment dat am zis, you know what, fuck it. Nici sus nu e sus, nici jos nu e jos. Ok, când e sus, nu o să mi-o iau în cap niciodată că mamă ce sus sunt și ce șmecher sunt și uite ce se întâmplă, și nici când o să fiu jos, nu o să fiu vai cât de prost este. Pentru că știu că e doar o roată care se învârte. Și am încercat tot timpul să păstrez zona asta mediană. Asta e, dacă vrei, relația cu eșecul. Și asta e foarte important atunci când ești sus, să nu crezi că, da, domne, uite, în sfârșit mi se recunosc meritele. Nu. Nici măcar pe YouTube, știi, când cea mai mare durere sau nevoie a unui muzician este să-i fie recunoscute meritele, trăirile, compoziția, știi? Oamenii au înțeles piesa și dacă pui o piesă pe YouTube o să vezi că 10 o să spună mamă ce căcat, ce bășină, ce auleu, nu mai e ce a fost, bla bla bla, și tu zici, bă, ce idioți ăștia, nu-și dau seama. Iar cealaltă jumătate o zică, mamă cât de mișto, wow, aș putea să stau să ascult, bla bla. Și tendința ta e să zici, uite bă că ăștia au înțeles, ăștia au dreptate. Nu, niciunii din ei nu au dreptate. Nici aia care te laudă, nici aia care te înjură. Dreptatea nu o ai decât tu. Eu, încercând la un moment dat să fac o melodie mai comercială sau mai știu, mi-am dat seama că e o capcană. Și atunci am zis ok, dar cineva totuși trebuie să-mi dea feedback. Și știi cum primesc feedback-ul ăsta? Ca la nebuni. Fac o formulă de chitară și dacă îmi place și mi-apare un zâmbet pe buze, știu că acolo sus pe norișor Hendrix o să-mi zică bine coaie, știi? Sau Cobain, sau I don't know, cine vrei tu. Adică în momentul ca artist creator ai nevoie de cineva care să-ți confirme autenticitatea și valoarea intrinsecă a artei tale. Și dacă nu reușești să-ți găsești lucrul ăsta pe pământ, nu este niciun fel de problemă. Nu este o ușă închisă. Trebuie doar să cauți în altă parte. Știi? Chestia asta. Zici că am fugit de la 9, dar mă rog, cum să zic, eu spun toate chestiile astea pentru că am fost
un om extrem de singuratic, începând din clasa a 5-a, 6 de când am pus mâna pe chitară și am început să ascult muzică. Muzica pentru mine a fost un refugiu și am încercat tot timpul să mă vindec și am încercat tot timpul. Muzica pentru mine este terapia. E terapia cu ajutorul căreia eu am reușit astăzi să pot să vorbesc, să țin un podcast, să apar la televizor sau în concert în fața oamenilor, să nu fie rușine, știi? Și mă gândesc că spunând toate lucrurile astea și dându-le în ghilimele din casă, ele reprezintă cumva laboratorul, calea prin care eu am reușit să mă integrez în this fucking society. Știi? Și atunci, la fel cu muzica este terapie, este autoterapie, este făcută pentru mine, pentru autovindecare, dar în momentul în care constați că ea reușește să vindece și alte suflete, știi, atunci satisfacția este mult mai mare. Apropo de ce ai spus acum, că ai fost mult timp singuratic, știu că la un moment dat spunea Artan despre tine că dacă ai găsi o gaură în mijlocul scenei, ai cântat de acolo. Da, pentru că mi-era foarte rușine, adică noi românii ne naștem complexați, frustrați, cu ochii în pământ, capul plecat, sabia nu-l taie, ne naștem toți cu capul plecat, știi? Și nu avem încredere în noi din punct de vedere artistic. Nu, suntem total unsecure noi ca artiști. Asta este marea diferență între artiștii străini și artiștii români. Ei au încredere în ei, whatever the fuck they are, de oriunde sunt, se prezintă așa cum sunt, just like that. Adică nu le pasă, ăștia sunt și de-aia sunt atât de autentici toți și atât de mult ne plac. Și când te uiți la noi suntem niște oi speriate care nu avem curaj să ne uităm în ochii oamenilor pe lângă care trecem pe stradă, știi? Suntem toți cu ochii în pământ, nu știm să ne bucurăm. Dar atunci... ca solist simțeai și un fel de presiune, că ar trebui, nu știu, mai ales ca solist de formație rock, asta vine la pachet cu o imagine de om care vorbește cu publicul, care e carismatic. Ideea e că ideea e, când am plecat eu de la școala vedetelor, am plecat pentru că din punct de vedere emoțional eram total nesatisfăcut, adică muream, mă uscam și muream. Și am zis, nu mai vreau chestia asta, vreau să trăiesc, vreau să simt sufletul cum îmi arde. Și am trecut din tabăra mainstream, am trecut în tabăra rock. Foarte frumos, la primul concert am avut 5 oameni, din care 2 au venit după concert la mine și mi-au strâns mâna, mamă, ce mișto e, dar ce ai vrut să spui în melodia aia? Și am zis, de asta am nevoie, n-am nevoie de 70.000 de oameni care să urle ca nebunii, I don't know what, că făceam și playback la școala vetelor, adică nu era nimic legat de muzică, eram doar o imagine, băiatul frumos cu părul lung, după care țipau fetele, știi? Și am ajuns să am 2 rockeri care mă apreciau versurile și pentru mine a contat mai mult chestia asta, 2 oameni. Dar nu a fost ușor nici cu Vița de Vie, pentru că intrând în Vița de Vie și venind din mainstream, guess what? Au apărut alte provocări. Acum tânărul Adrian Despot trebuia să demonstreze rockerilor că he's got the balls. Și au început alte procese psihologice în mine, că trebuia să le demonstrez ăstora că sunt rocker, că pot, că am, că nu știu ce. A fost o catastrofă, adică a fost îngrozitor de greu. Eu nu știam cum să vorbesc cu publicul, adică era prima oară când trebuia să fac chestia asta. A fost o perioadă foarte cu Vița de Vie până prin 2007. Adică asta voiam să te întreb, cât a durat? Cam 10 ani? 11 ani. Cam 11 ani a durat ca eu să pot să vorbesc cu oamenii pe scenă. Așa relaxat, știi? Pentru că eram un om extrem de timid. Adevăratul motiv pentru care făceam chestia asta este că eu nu mă cunoșteam pe mine. Eu nu știam cine sunt. Ok? Dar, cum să zic, nu e o chestie neapărat care mi se întâmpla mie. Noi nu știm cine suntem. Adică noi târziu în viață ajungem să realizăm cine suntem. Sper doar că atunci când realizăm cine suntem să nu fie prea târziu, știi? Ce vorbeam mai devreme. Habar n-aveam cine eram. Adică eram un puști care vrea să cânte rock, ok, dar îți dai seama, totală lipsă de încredere în mine și așa mai departe. Și atunci toată timiditatea mea s-a transformat într-o agresivitate și nu mă uitam la oameni și nu vorbeam cu ei pe scenă și după primul album au vrut să mă dea afară din Vița de Vie, știi? Au zis, bă, nu se poate, asta e ce căcat face, nu vorbește cu nimeni. Tocmai a apăruse Vama Veche, știi, și Pepino, fostul basist, zicea, bă, ne trebuie și nouă un actor pe scenă, să vorbească cu oamenii, că la dracu pleacă ăștia de la concert, mă. Dar dacă cumva s-ar putea lucra la încredere atunci de când suntem mici și păstrată chestia asta, ar fi fantastic. Pentru că noi când suntem mici ne naștem
Man, sunt înnebunit după ochii ăia aprinși ai copiilor mici, știi, care se uită la părinți așa cu ochii mari și cred orice le spun și sunt avizi de orice fel de informații și n-au niciun fel de prejudecată despre nimic. Din păcate, luminița aia, pe măsură ce ei ajung la școală și de la școală ajung la liceu, lumina aia ușor se stinge și se stinge și se stinge și devenim niște animale sociale lipsite de pasiune și lipsite de încredere și total futute la cap, știi? Ne trezim undeva pe la 40-45 de ani așa, păi de capul meu, ce căcat am făcut cu viața mea, știi? În același timp spuneai într-un interviu, cred că destul de recent, că ai o relație de love-hate cu vulnerabilitate. Că simți că ai nevoie de ea ca să creezi artistic și că în același timp o viață întreagă ai construit ziduri în jurul ei. Și vulnerabilitatea cu încrederea, nu știu, se cam bat cap în cap. Păi se bat cap în cap, dar vulnerabilitatea mea este, cum să zic, izvorul meu creativ. Adică am început să compun pe baza vulnerabilității, încercând să-mi vindec rănile. Rănile, acum, mă rog, poate sună așa mare rănile, dar gândește-te că pe vremea când eram eu în liceu nu exista niciun fel de concept de parenting. Copilul, dacă era supărat, dă-l în pizda, mă, e supărat, dar ce are? I don't know, hai să ne uităm la un film, hai să facem grătar, hai să, nu știu. Cam asta era parenting-ul pe vremea noastră, știi? Și atunci n-aveai cu cine să vorbești. Eu, din fericire, mi-am găsit versurile trupelor pe care le ascultam, știi? Și am crescut și ele au devenit, practic, cum să zic, armura mea pentru a înfrunta lumea asta pe care nu o înțelegeam. Normal, adică cum să înțelegi lumea la 18 ani? N-ai cum să o înțelegi. Și atunci asta a devenit muzica pentru mine. Eu nu puteam să ajung de la școală acasă fără Walkman și fără Pantera Vulgar Display of Power, pentru că trebuia să trec printr-o zonă din asta foarte, în care de multe ori după 90 mi-o luam ca rocker, știi? Dacă nu era Anselmo să-mi cânte Vulgar Display of Power tot albumul în căști, nu puteam să ajung acasă și nu puteam să ajung la școală. Dar omul ăla mi-a dat curajul și tupeu și coaiele să ajung la școală, nu știu cum să zic, și să mă întorc. Adică genul ăsta de suport nu ți-l dă niciun psiholog, nicio discuție cu nimeni. Ai nevoie de, sau eu am avut nevoie de muzică și am avut nevoie de Pantera în perioada aia ca să fac drumul ăsta, știi? Și zidurile construite în jurul vulnerabilității, că mă întrebam dacă cumva astea ți-au și creat imaginea de Zidurile s-au construit în... Știi cum e? Actul artistic poate să fie privit ca un act de striptease. Pentru că tu, practic, dacă faci ce fac eu, adică dacă versurile sunt scoase din tine și vorbesc despre tine, despre trăirile tale, despre emoțiile tale, tu te deschizi așa ca o carte. Tu ți iei hainele de pe tine și te dezbraci efectiv în fața publicului și le arăți cine ești. Îți trebuie ori o doză de nebunie, ori foarte mult curaj să faci lucrul ăsta. Pentru că suntem, cum să zic, noi suntem predominant ființe sociale și noi, cel puțin în România, avem tot timpul un ochi pe... Eu nu pot să fac asta, ce o să zică ăla? E stupid, adică noi jucăm pentru alții, în loc să jucăm pentru noi viața asta, în loc să jucăm pentru noi să ne fie nouă bine, suntem tot timpul atenți la ce ar putea să zică cineva dacă eu aș face chestia aia. De-aia zic, creierul ăsta, he's a motherfucker, adică creierul este inamicul creierul e inamicul omului. Nu sună foarte bine. Dar în contextul ăsta, da, asta este, știi. Am avut nevoie de zidurile astea pentru că eram foarte ușor de rănit, fiind atât de deschis și vorbind despre mine. Am devenit extrem de vulnerabil, dar, cum să zic, a trebuit să mă expun pentru a-mi prezenta muzica, știi? Numai că ea a deschis ușile vulnerabilității și atunci am început să construiesc ziduri în jurul meu ca să nu mi-o iau de fiecare dată în față. Dar toate chestiile astea se întâmplau pe același fond pentru că nu știam cine sunt. Nu știam cine sunt, habar n-aveam
cine e băiatul ăsta, ce vrea de la viață. Adică noi avem impresia că știm despre noi cine suntem, știi? Dar la un nivel din ăsta mai profund, habar n-avem. În momentul în care am înțeles cine căcat e Adrian Despot și ce vrea de la viață, toate lucrurile au început să meargă bine. Pentru că oamenii de asta au nevoie. Ei au nevoie să vadă oameni asumați, oameni care s-au găsit. Ne-am plictisit să vedem tot felul de imagini din astea de carton sau de plastic cu oameni perfecți, cu buze perfecte, care vorbesc impecabil și niciodată nu înjură și sunt îmbrăcați mereu la 4 ace și au perfect haircut și unghii și așa mai departe. Oamenii trebuie să vadă oameni care s-au găsit. Și în momentul ăla, dacă tu te cauți și te găsești într-o zi, sunt convins că tot ce-ți dorești tu de la viață, dacă îți dorești, de exemplu, dacă lucrezi în domeniul ăsta artistic, oamenii o să te caute. Pentru că și ei, la rândul lor, au aceeași nevoie teribilă de a se găsi pe ei. Nu mai am niciun dubiu cine sunt. Pot să fac orice prostie orice prostie îmi trece prin cap, nu mai este teamă că mă judecă cineva. Dar ce o să zică despre mine dacă? I don't care ce o să zică despre mine dacă, pentru că eu știu cine sunt și nu mai am nevoie de confirmarea nimănui al cuiva din jurul meu. Goana asta după confirmarea în care suntem toți atunci când ne îmbrăcăm la petreceri sau când ieșim pe stradă sau când facem declarații publice, goana asta după confirmare este a bitch. Am vorbit cu mulți oameni la Pe Bune, de la artiști și antreprenori până la scriitori și fotografi. Au fost alegeri subiective, dar am vrut să invit în fața microfonului oameni care au ajuns să fie printre cei mai buni din domeniul lor. În valoarea perseverenței și a muncii către un ideal, crede și Best Jobs. Prin tool-uri și informații online, Best Jobs își ajută utilizatorii să exploreze o multitudine de oportunități și să descopere jobul care le permite să-și valorifice la maximum skill-urile și pasiunile. Pentru că, atunci când te gândești la ce vrei să faci, nu este niciodată vorba despre o simplă alegere, ci de a descoperi unde e locul tău. Intră acum pe Best Jobs și descoperă jobul unde poți fi și tu cea mai bună versiune a ta. Anul ăsta, mulți dintre noi am lucrat de acasă, iar unul dintre efectele muncii de acasă, pe care și invitații la Pe Bune l-au menționat în trecut, este că nu prea mai există o diferență între timpul de lucru și timpul personal. Munca ajunge să acapareze toate orele din zi și toate zilele săptămânii se transformă într-o zi de miercuri. De multe ori m-am trezit că s-a făcut după amiază și nu mă mai ridicasem din fața laptopului de dimineață. Așa că a trebuit să-mi impun scurte pauze. Să ies pe balcon pentru aer, să citesc câteva pagini dintr-o carte sau să iau o gustare. Biscuiții Belvita sunt numai buni pentru astfel de momente când ai nevoie de un răgaz mental. Fie că ești înainte de un deadline sau pur și simplu te-ai lăsat prea prins de muncă, ia o pauză cu Belvita. Într-un interviu, cred că un pic mai vechi, spuneai că nu îți plac artiștii pentru că artiștii pot să acapareze într-un fel omul care e în spate și oamenii uită să fie oameni și devin, sau nu știu, se cred doar artiști. Și mă întrebam dacă ai avut și tu, dacă a fost vreun moment în care ai simțit pericolul că ai putea tu să te crezi artist cu A mare și să uiți să fii om. De foarte multe ori. Ca să explic ideea, să zicem că există artistul Horia Palade, da? El nu există, este un pseudonim de-al meu, este un prieten de-al meu din copilărie, dar să zicem că există artistul Horia Palade și este de nivel Horia Brenciu, ok? Bun, ce se întâmplă? Horia Palade ăsta, Horia este un om foarte drăguț și foarte prietenos. Cu familia, cu prietenii, cu așa, Palade, artistul Palade devine un acaparator de ego, pentru că e foarte interesant. În momentul în care ești artist și ai un oarecare feedback, o să vezi că oamenii încep să vorbească mai drăguț cu tine, polițiștii îți dau mai puține amenzi, primești tot felul de facilități din astea, la restaurant, la hotel, la bla bla bla, și chestia asta începe să-ți placă. Începe să-ți placă tot tratamentul ăsta pe care îl primești de la oamenii din jur. Mai mult, dacă ești mai slab de înger, și majoritatea artiștilor sunt, ți se pare că toate lucrurile astea ți se cuvin, ca oamenii să fie drăguți cu tine și să-ți cânte în strună și să te ducă pe tine primul acasă, chiar dacă stai în curul lumii, și după aia pe restul. Încep să ți se cuvină, apare complexul mesianic acolo
știi? El nu e rostit, adică ei nu vorbesc despre chestia asta, dar trust me că se întâmplă lucrul ăsta. Și ce se întâmplă este că Palade ăsta devine un idiot și îl canibalizează pe Horia, pe omul Horia. Și atunci omul Horia o să aibă de suferit și step by step o să dispară. În interviurile astea pe care le-am făcut pe Electric Castle, pe Facebook-ul lor, adică în pandemie, știi? Făceam niște interviuri cu Backstage artiști. Pass? Sau Backstage Pass, exact, da. Cu artiști cu care discutam. Discuțiile noastre nefiind niciodată cu artistul în sine, cu care discutam, ci cu omul din spatele artistului, pentru că omul ăla trebuie prețuit, omul ăla este momentul zero al fiecărui artist, ăla este de fiecare dată când pleacă mintea după păsărele și după nori și apare complexul mesianic, care îi bântuie pe toți, trebuie să se întoarcă imediat la om. Știi? Ei care sunt omul, motivul pentru care s-au apucat ei de muzică. Momentul ăla zero în care stăteau în camera lor și nu exista nimic altceva în jur, nu exista nicio nevoie de feedback. Am spus o metaforă că eu sunt genul de om care îi place să trăiască cu capul în nori și cu picioarele pe pământ. Picioarele astea pe pământ sunt esențiale, știi? Pentru că altfel devenim niște artiștii cu feedback de la public devenim niște nesimțiți și niște insuportabili. Mi-ar plăcea să deschid o școală, să zic așa, cumva de coaching pentru artiști, știi? În care să se învețe și puțin legea dreptului de autor. Pentru că ei nu știu legea dreptului de autor. Ei nu știu legea după care ei funcționează. Ok? Mi-ar plăcea să știe și puțin drept, să știe când semnează un contract, ce semnează în contractul ăla. De eu nu pot eu la contracte nu mă pricep. Ok, angajează-ți pe cineva. Păi dar nu pot, că atunci trebuie să-i dau bani din banii mei pe care eu îi muncesc. Adică de nivelul ăsta de fățărnicie vorbim. Habar n-au să cânte. Am primit, acum în pandemie, nu știu câte întrebări. A apăruse un standard din ăsta în presă. Adrian, ce părere ai despre concertele care acum se țin online și despre lipsa publicului și de cum reușești tu ca artist să transmiți emoții acum, că publicul nu e acolo în față? Bă, ești nebun? Adică uitați-vă pe internet la toate concertele alea, la Tiny Desk, la whatever, că acum nu-mi scapă că m-am enervat. Adică sunt sute de filmulețe cu mici concerte făcute în studio fără public, în care oamenii aia cântă de te caci pe tine și e la emoții acolo cât să ții pentru ani de zile să te hrănești din aia. Dar noi, artiștii români, noi nu putem să cântăm fără public de acasă. Voi nu puteți să cântați. Voi nu aveți emoția, că mă întorc la ce discutam inițial. Sunt artiști care funcționează după vechile metehne, știi? În care nu există niciun fel de emoție, nu există niciun fel de intenție de exteriorizare. Cântatul este doar un gest mercantil. Mă duc acolo, când cântăm, sunt două lucruri care interesează pe artiști în turneu. Când e masa, când luăm bănuții. End of story. End of fucking story. Asta este România. Da? Și atunci mi-ar plăcea o mișcare din asta de emancipare puțin și de umanizare a artistului român. Mă rog, mi se pare că pandemia, pentru că de la asta începusem interviu, oferă într-un fel ocazia asta, pentru că e o întoarcere la bază, nu mai ai toate uneltele, nu mai ai, nu știu cum. Dar ei nu vor să se întoarcă la bază. Ei nu vor să se întoarcă la bază. Ei vor să facă, adică în capul lor, în momentul în care pandemia trece, like never, da? Dar să zicem că în martie anul viitor pandemia trece și cineva ăsta care a apăsat pe pauză în martie 2020 apasă pe play în martie 2021. Ei abia așteaptă să apese cineva pe play să se reîntoarcă la ce făceau înainte. Nu-și pun niciun fel de problemă. Dacă cumva, dar oare ce făceam noi înainte? Era bine? Da, frate, era bine. Pentru că știam la ce oră mâncăm și când vin banii. Ei așteaptă tot, marea masă a artiștilor din România, mă refer la cântăreți, da? Doamne ferește, nu-mi permit să vorbesc despre alte sfere. Dar ăștia așteaptă să se ridice pandemia, să poată ei să-și reia activitatea așa cum o făceau înainte, fără niciun fel de gând dacă ce făceau înainte e bine, pentru că era bine, le zâmbeau oamenii pe stradă și aveau discount și nu luau amendă. Ok. Dar pentru că ai spus de artiștii care se gândesc la cum se vor întoarce la cum funcționau lucrurile înainte de pandemie,
Mă uitam la înregistrarea concertului în Corsi de la Awake din 2018 pe platforma de la Overground și era piesa Praf de stele la care cânta publicul în locul tău. Și dincolo de un feedback care înțeleg că riscuie că îți poate hrăni ego-ul, mă întrebam dacă ca muzician nu-ți lipsește asta, dacă nu e, nu știu, ceva ce oricâte modalități de a transmite emoție prin intermediul ecranului am găsit, nu e ceva care să înlocuiască asta, pentru că eu recunosc eu ca public că îmi doresc din nou să trăiesc Corect, asta. așa e. Mă rog, din fericire, în tot contextul ăsta pandemic am avut o activitate concertistică destul de ridicată, știi? Adică n-am cântat în primele 3 luni, dar după aia am început să cântăm în momentul în care a fost voie să organizez concerte în spațiu deschis cu 500 de oameni, am început să cântăm și parte din nevoia asta a fost rezolvată. Sunt câteva aspecte. În primul rând, legat de ego și de complexul ăsta mesianic de care vorbeam și de plăcerea pe care o simți în momentul în care un public îți cântă versurile. Simțind la un moment dat în viața mea pericolul să iau razna cu căpuțul, am făcut o înțelegere cu mine prin care am hotărât să nu mi-asum meritele pe muzica mea. Oricât de absurd ar suna, am hotărât că sunt la rândul meu un instrument care are puterea să capteze un soi de energie, are puterea să transforme mixul ăsta de sentimente în muzică și să-l transmită mai departe. Dar din punct de vedere creațional, am început să am din ce în ce mai des senzația că practic meseria mea este să asamblez un puzzle care deja există creat. Cred că asta fac eu ca creator, pentru că de multe ori încep să lucrez la o melodie și am senzația că ea deja există și pe măsură ce fac orchestrația ei am întotdeauna grijă să nu îmi hrănesc orgoliul meu de orchestrator, să bag prea mult în melodie și atunci o stau și o ascult pe ea cum își dorește ea să fie orchestrată și așa o fac. Sunt ca, dacă vrei, nu poți să lauzi televizorul pentru programele pe care le difuzează, știi? Televizorul este doar un... știi, what's your superpower? Nu știu, aud niște chestii care există așa în univers, le iau, pac, le pun pe note, pe do, pe sol, pe nu știu ce, le-am făcut niște versuri care și alea parcă se leagă singure și buf, eu cânt chestia asta, eu sunt un mediu de transmitere a unor energii. În momentul în care faci pactul ăsta cu tine, s-a terminat și cu lauda de sine, știi? Pentru că meritele sunt ale bărbosului. Cu barbă albă, nu cu barbă neagră, că eu sunt bărbos cu barbă neagră, așa, știi? Deci asta este una. Aici am scăpat de orgoliu, gata, și mi s-a luat o piatră de pe inimă. Eu nu fac nimic, el face, eu doar ascult și ce aud dau mai departe. A doua, eu am început toată chestia asta cu muzica, ți-am zis, singur, într-o cameră, la mine acasă, undeva, am început mai serios prin clasa 8-a, 9-a, cântam la chitară și începusem să fac niște mici piese. Și nu mai ieșeam din camera aia pentru că nu mai aveam nevoie de nimic. Studiam la chitară toată ziua și compuneam, făceam idei. Iar toată chestia aia o făceam, cum să zic, cred că aș fi putut sta o lună, exagerez, fără mâncare și fără apă. Nu aveam nevoie de nimic, nu aveam nevoie de camera mea de intimitate și de instrumentul meu. Și atunci am început căutarea, practic, știi? Și tot căutam și pe măsură ce studiam eram din ce în ce mai bun și puteam să mă duc mai departe, să ajung mai departe și nu mai era suficientă pentru mine. În momentul ăla pe care eu îl numesc momentul zero, adică lucrurile pe care le făceam nu aveau nevoie nici de public, nici de feedback, nici de bani, nici de aplauze, nici de comentarii, nici de fucking nimic. Lucrurile s-au schimbat, mi-am făcut o trupă, am o viață, avem fani, adică este absolut extraordinar și mulțumesc lui Dumnezeu pentru toată chestia asta, dar eu am tot timpul momentul ăsta zero în care pot să mă întorc, știi? În care focurile universului sunt în camera copilăriei mele acolo, care, mă rog, acum o reproduc în camera din casa în care stau acum, care e la fel de mică, în 2 pe 1, nu știu cât e balconul meu închis. Adică, din punct de vedere al satisfacției și împlinirii sufletești, am momentul ăsta zero care pentru mine este ce este pentru alți oameni, I don't know, aspirina sau algocalminul. Știu că l-am tot timpul acolo și
mă ține și cu picioarele pe pământ. E drumul pe care îl facem de multe ori și înainte de a ne sui pe scenă, știi? Că spuneai de rutină. Ok, într-adevăr, facem meseria asta de 20. Peste 20. Sau, mă rog, pe acolo. Nu știu, pe acolo. De foarte mulți ani. Dacă mai pui și școala vedetelor, zici că mai mult am cântat în viața asta decât n-am cântat. Și uite că luându-mă cu matematica am uitat ce vreau să spun. De la rutină. Când... Da. Cum spre scenă. De fiecare dată când simțim că riscăm ca rutina să ne afecteze performanța artistică, și când zic performanța artistică, din nou mă refer la performanța instrumentală și emoțională. Ele nu se pot separa. Asta e și motivul pentru care, de exemplu, am renunțat la concerte, pentru că era o perioadă în care aveam oferte inclusiv de 4 concerte pe săptămână. Prima oară am vrut să zic, wow, ok, hai, mamă, gata, mergem și cântăm. Pentru că artiștii, noi când ne întâlnim la concerte, primul lucru nu întreb, hei, salut, ce faci, ești bine, ce fac ai tăi? Primul lucru pe care te întreabă un alt coleg de brasle, hei, salut, de unde veniți? Adică gen de la ce cântare veniți? Și mâine unde aveți? Îți jur, astea sunt primele întrebări. Pentru că eu au ajuns și nu vorbesc de trupe de mainstream, vorbesc de trupe de la noi, de la rock, știi? Adică asta contează de unde vin și unde cânt mâine? Dar asta ce spune despre tine dacă tu îmi pui mie întrebările astea? Nu interesează decât numărul. Știi, ca la sfârșitul anului să spună am avut 200 de concerte anul ăsta, ok, stop, hai să facem stop aici. Ai avut 200 de concerte și în câte din ele te-ai simțit bine? Cum adică? Ce e aia? Ăsta e motivul pentru care noi, Vița, am făcut un calcul și am zis că 2 concerte pe săptămână sunt suficiente pentru noi, pentru că după aia dacă cântăm vineri, sâmbătă, duminică, vineri e ok, sâmbătă e ok, duminică cu siguranță o să fim obosiți. O să fim puțin obosiți, o să fim pe scenă, deja o să ne gândim acasă. Nu vreau să-mi bag joc de muzica mea. Adică vreau tot timpul să o primesc cu cel mai mare drag și să fiu în cea mai bună formă pentru a o face. Pentru că ea, la rândul ei, muzica a făcut pentru mine atât de multe lucruri, încât eu am nevoie de mine în cea mai bună formă, știi, ca să-i plătesc toate chestiile astea. Și atunci am renunțat, știi, la un număr exagerat de concert. Așa scăpăm de rutină. Ne întâlnim, dacă simțim că este o problemă, stop, facem mică ședință tehnică în backstage, ne întoarcem la momentul zero, adu-ți aminte ce frumos era în camera ta, adu-ți aminte cât de norocos ești că ai reușit să faci lucrurile astea, să ajungi de aici. De ce te-ai apucat de cântat? Îți aduce aminte de ce te-ai apucat de cântat? Hai să ne readucem aminte de ce ne-am apucat de cântat. Și să vedem dacă acum, după ce facem meseria asta de 20 de ani, dacă mai păstrăm motivele alea, știi? Dacă ele mai fac parte din rutina noastră zilnică. A fost vreun moment în care ți-a fost greu să te întorci la momentul ăla zero? În care nu-l mai găseai? Niciodată, eu am rămas în camera aia mea. Eu n-am plecat niciodată din camera aia. Eu sunt în continuare la Gara de Nord pe Petru Poni 7 într-o cameră de 2x3. Dacă interviul te-a ajutat sau dacă ți-a făcut plăcere, ne-ar bucura enorm să ne susții. Abonamentele digitale lunare sau anuale sunt cea mai importantă resursă financiară pentru jurnalismul DOR. Alege-l pe cel care ți se potrivește pe dor.ro/susține.